LPS Suceava a pierdut pe teren propriu în fața celor de la Ceahlăul Piatra Neamț cu scorul de 4-7 la pauză 2-2 într-un meci din cadrul etapei a treia din Liga Elitelor sub 19 ani la futsal. Echipa antrenată de Andrei Ițco, Gabriel Șuleru și Aurel Constantin a cedat întâlnirea pe final, după ce a condus cu 2-0, iar la scorul de 4-5 a avut mai multe ocazii clare, printre care și două bare. Gruparea suceveană a marcat în acest meci prin Mario Bai, două goluri, Iulian Recolciuc și Adrian Lucian. Pentru LPS Suceava au mai jucat Bogdan Bujoreanu, Denis Teleașcă, Flavian Cosma, Denis Țurcanu, Sebastian Giradă, Andrei Sofian, Ștefan Țurcanu și Luca Dănilă. LPS Suceava și Ceahlăul Piatra Neamț se vor reîntâlni marți de la ora 18:15 la Piatra Neamț. Cele mai bune două echipe din fiecare serie se vor califica în Final Four-ul Ligii Elitelor.